Nu mă timp. Faci mă că îți rupe ăsta gâtul. Iară jos. Îți rupe ăsta gâtul, îți rupe ăsta gâtul. E tare, mă. Nu, bine. Nu se compare. Nu se compare. Ce joc să n-ai ce să facă, 23.000 în live pe TikTok. dă-i mă niște pune acolo. Dă-i mă, cu gâtul lui măța, încă dă-i. Îi dă Iancu de spate. Dă-i băga mea. A treia repriză nu cred că o să mai avem. Nu poate să se pună acolo ca să-i dai pe lumea. Bă, de frate, sună așa, vrei? Dă cumva, mă. Ai, dă-i, tată, dă-i. Dă-i în cap, dă-i în cap. Dă-i la cap, dă-i. Dă-i, nu lăsa. Dă-i seama, aici, dă-i. Acum, tată. Acum fă-i priza aia șmecheră. Îl omor acum. Îl omoră. Ce? Gata! Bine, mă! Bine, mă! O câștigat Iancu. O câștigat Iancu. Bine, mă! Eu sărit la din... Vai de pula lui, de figurile lui. N-are voie să treacă din pula. Ba da. Eu, merg după el. Gata, au câștigat, au renunțat. O renunțat, o câștigat. O renunțat, o bătut. Bravo, Iancu. Da. O bătut Iancu. Eu rupe, Ancu, dar nu că rupe, bă, eu v-am zis că rupe. Nu are omul șansă, bă. Nici nu mișcat. Nu au avut șanse, v-am zis că nu miște ele, bă. Bă, ce merge?